Suntem la o uzină de stocare energie acumulatoare pe care am ales-o noi și am fost așa mai serioasă, unde Leonid explică lor care sunt cerințele noastre individuale pentru fiecare comandă care o facem. Adică să înțelegeți că la Moldova Solar se face comande individuale. Și acum se pune sarcina. Este foarte important că Moldova Solar individual alege orice produs care îl importă Moldova și se discută individual fiecare produs aparte. Noi punem în noastre condiții lor ce fel de utilaj, ce fel de piesă să pui în acumulatoare. După ce se instalează, se trece testul în China, după asta se trece testul acasă în Moldova. După asta deja produsul ajunge la finalul beneficiar, cumpărător în Moldova. După câte cunosc eu, nici o companie așa nu lucrează, nici în România, nici în Ucraina, în orice caz eu așa cunosc. Dacă ceva mă greșesc, scrieți mesaje, dar o să fiu bucuros să cunosc și eu momentul ăsta că cineva face ca noi.